prima utilizare, pielea tălpii piciorului devine catifelată, hidratată și netedă. Parasoftin pur și simplu funcționează. Toronto a sărbătorit Ziua Internațională a Bătăii cu perne. Cu mic, cu mare, cam 100 de adulți și copii au luat parte la o înfruntare strașnică, dar amicală, pentru că armele erau moi, făcute din pânză și umplute cu fulgi. Are you ready, guys? Yeah! Are you ready? 4, 3, 2, 1! Evenimentul anual de la Toronto a avut anul acesta un obiectiv special. Canadienii au fost chemați să mai alunge stresul provocat de președintele american Donald Trump, care le-a impus taxe vamale și ar dori să vadă Canada devenind cel de-al 51-lea stat federal al Americii. Corina Caragea ne aduce știrile din sport. Bună seara, Corina! Bună seara, Oana! Bună seara tuturor! Ori nuntă, ori înmormântare. Ce pregătesc oltenii la derbiul cu FCSB? 4-2 pe Cluj Arena este victoria pe care dinamoviștii o așteptau de 10 ani. Hagi gol pentru Rangers, iar Ronaldo prins de radar pe teren. Reușita cu care a uimit la arabi, imediat la sport. Mobilizare generală în Oltenia. Hai cu noi la război. Mesajul Craiovei înainte de derbiul cu FCSB. Sărbătoare a la Cluj, cum au petrecut dinamoviștii pentru prima victorie din play-off. Zi mare pentru Ianis Hagi. Și-a salvat echipa de la înfrângere și a făcut o declarație de dragoste. De cine se teme Petrescu înainte de duelul împotriva lui Șumudică? Pasionat de viteză și mașini sport, Pante a prins viteză înainte de derbiul de pe Oblemenco. Mbappé i-a șocat pe spanioli, roșu direct încasat de vedeta Realului. Ronaldo trage tare la propriu ca să ajungă la 1000 de goluri. Ce viteză a avut super reușita portughezului. Micul Nadal devine tot mai mare, Alcaraz scrie istorie după succesul de la Monte Carlo și ziua finalurilor nebune. Cum s-au bucurat englezii de un autogol și cum a devenit erou un portar din Spania. Magda ni se alătură cu datele despre vreme. Bună seara, Magda! Bună seara, Oana! Bună seara tuturor! Următoarele 2 zile ne aduc temperaturi apropiate de normal, dar în multe zone avem înnorări, ploi slabe și un vânt mai insistent. Maximele termice ajung până la 20-21 de grade. Apoi se îndreaptă vremea, iese soarele și se încălzește simțitor. Miercuri se ating 26 de grade, iar joi temperaturile vor urca până la 28 de grade. Joi seara un alt val de ploi va intra pe teritoriul României, dar mai multe vă spun imediat după sport. Magda, mulțumesc! Doamnelor și domnilor, acestea au fost știrile. Pe site-ul nostru, știrile.pro.tv.ro, găsiți toate informațiile momentului. La ProTV după sport și vreme urmează filmul Ben-Hur, o ecranizare din 2016. O seară bună, la revedere!